prețul vieții. Piesă pentru teatru radiofonic de Mihail Joldea. În distribuție George Constantin, Valeria Seciu, Mircea Albulescu, Silviu Stănculescu, Ileana Stanaionescu, Cela Dima, Adrian Pintea, Mihai Vale, Sanda Toma, Mitică Popescu, Ion Pavlescu. Regia artistică Dan Puican. Ia loc, Bălcescule, cred că nu te grăbești. Da și nu. Mi-am dat întâlnire cu Golescu aici. Avem câteva chestiuni de discutat. Nu, te las să revezi manuscrisul de care ești absorbit. Dar ce înseamnă asta? Cum de și-a permis? Ce s-a întâmplat, frate Rosetti? Am ajuns să fiu cenzurat de lucrătorii mei. Nu mi-ajunge cenzura lui Vilara. Spirule! Spirule! Da, și numai decât. Nemaipomenit. Spirule, cine a cules articolul meu? Eu. Dar de ce întrebați? Dumneata mi-ai scos rândurile România a strigat prin gura Vladimirescului și noi ne-am speriat. Am asfârlit-o în brațele altora și am fugit. Ce de infamie, ce de crime, ce de blesteme. Unde sunt rândurile astea, Spirule? De ce taci? Vreau să mă iertați, dar lui fi scăpat. Dumitale să scape vreun rând? Dumneata care nu lași o virgulă să se piardă? Cum ți-ai îngăduit să scoți acele rânduri fără să mă întrebi? Vă rog să mă iertați. De-aia vă știu de când erați mic. Și pentru că mă știi de când eram mic, ți-ai luat dreptul să-mi schilodești articolul? Ce să fac? M-am temut. Te-ai temut? Pentru ce te-ai temut? M-am temut pentru libertatea și tinerețea dumneavoastră. Și pentru amărâții de tovarăși ai mei. Că de mine nu-mi pasă. Eu mi-am trăit traiul. Oamenii domnului ministru Vilara de-abia așteaptă să găsească un nod în papură pentru a închide tipografia. Și odată cu ea și pe dumneavoastră. Iar lucrătorii vor rămâne pe drumuri. Ce să fac? Am crezut că nu vă veți uita pe corectură. Dumneata, Spirule, ești și mai și decât Vilara. Bine că nu te-au făcut ministrul treburilor din lăuntru, că ar fi fost o nenorocire. Ce să fac dacă voi știu de când erați mic? Spirule, nu-mi place să se amestece nimeni în munca mea, ai înțeles? Am înțeles. Culeg toate rândurile, chiar de vezi scrie că îl da jos pe Vodă Bibescu. Acum fă bine și culegi articolul din nou. Cum te privește? Ai de capul meu, păi asta înseamnă să schimb toată foaia. Nu-mi pasă, aceste rânduri trebuie să apară. Dar... Ai înțeles, Spirule? Am înțeles. N-ai fost prea aspru cu bietul Spiru. Spiru e un foarte bun meseriaș, dar nu-l pot lăsa să mă cenzureze. A făcut-o din dragoste ce s-o poate. Asta nu-i dă dreptul să treacă peste dispozițiile mele. Dar iată-și pe Golescu. Sănătate la toată lumea. Bun venit. De ce e întârziat atât? Am voit să cunosc pulsul boierilor bătrâni. Am stat de vorbă cu banul Emanuel Băleanu și cu Alecu Filipescu. Din spusa lor se pare că nu-l mai voiesc pe Bibescu și nici pe miniștrii săi. Să fi devenit mari patrioți, așa, peste noapte? Nu. Pe boierii bătrâni îi interesează mai puțin înlăturarea lui Bibescu. Ei voiesc alungarea guvernului nu pentru a sări în ajutorul poporului, ci pentru a pune mâna pe putere, știindu-l pe Vod un om nehotărât care schimbă gândurile de la o zi la alta, fiind sub influența celor care îl înconjoară. Deci nu Bibescu le stă în cale, ci guvernului. Frate Bălcescule, în momentul de față pe toți ne unește credința că o reformă radicală e necesară cu toate mijloacele posibile. Și îi mai neliniștește ceva: unirea Valahiei cu Moldova. Dragii mei, în clipa de față, gândurile lui Bibescu sunt de ordin sentimental. Nu-l interesează nici nația, nici guvernul, nici frământările poporului. Acum el se zbate să se despartă de soția lui pentru a se căsători cu Marițica Văcărescu, femeie energică și orgolioasă care de-abia așteaptă să-i devină soție. Cât privește starea de lucruri din țară, Vodă nădăjduiește să găsească sprijin în oaste și în miliția națională pe care o crede credincioasă. Timpul însă nu mai îngăduie nicio întârziere. Dacă suntem hotărâți să ne vărsăm sângele pentru sacra cauza libertății, apoi trebuie să o facem cât mai grabnic, punând astfel lumea în fața unui fapt împlinit. Ai dreptate. Orice șovăire poate fi fatală întregei națiuni. Fiecare dintre noi va trebui să aibă o însărcinare precisă. Și e bine să-i vizităm pe boierii bătrâni, ba chiar să mergem la sindrofiile lor. Una pentru a nu le trezi bănuielele și a doua pentru a afla chestiuni pe care noi n-avem de unde a le ști. În totul de acord cu tine, frate Bălcescule. Ieri am primit invitația colonelului Odobescu la sindrofia ce va avea loc în casa sa. Da. Colonelului Odobescu îi cam place să ține doi pepeni într-o mână. În orice caz e bine să luăm parte la acea petrecere unde sunt invitat și eu. Vor veni tot felul de doamne, ale căror soți mișună prin preajma palatului.
Se pot auzi și afla multe, căci acele doamne sunt prea îngânfate pentru a ști să-ți țină gura. Aflați că și eu am o astfel de invitație. Ei, bravo! Deci aproape jumătate dintre revoluționari vor râde și vor glumi cu cei pe care îi vor alunga cât de curând. Mă rog, până treci puntea, va trebui să fim curtenitori. Însă fără a ne ploconi, frate Rosetti. Safto, n-auzi? Luatea naiba de mototoală. Au ajuns ceva servitorii ăștia, ceva desperiat. Porunciți, doamne. Unde ești tu, Anto? Aici, îți făcui curat în casă. La vremea asta! Uite, ai trecut de 10. Umblai încet că dormeați. Și cu ce ai făcut? Fusei în piață, așa cum mi-ați poruncit. Să nu-mi răspunzi obraznică, știi? Apoi eu nu răspund. Taci, n-auzi? Ia gata. Unde e domnul? În odaia dumisale. Noșora Luiza s-a sculat? Nu știu, doamne. Da, ce știi, dragă, da, ce știi? Doar să mănânci și să primești simbria, atâta știi. Nu, doamne. Du-te și vezi dacă s-a sculat. Da, doamne. Și nu tropăi! Nu tropăi că trezești toată casa. Nu, doamne. Așa. Spune-i să poftească la domnul în birou. Da, doamne. Mai repede, umblă, repede, de miști. Intră. Tu erai, Sofico. Dimineața. De ce atât de matinală? Barbule, iartă-mă că te rețin puțin, dar va trebui să stăm de vorbă. E neapărat de nevoie? Nu s-ar putea altă dată? Nu, e vorba de copila noastră, de Luiza. Mă rog, ce s-a întâmplat? S-a certat cu vreo prietenă, a fugit de acasă, ce s-a întâmplat? Uite ce, te rog, nu e momentul cel mai ales pentru glume. Tu nu-i băga de seamă că este complex schimbată? Ce fel, dragă? Of, voi bărbații nu vedeți nimic în afară de treburile voastre. Dragă, lasă introducerile, am destule pe cap. Ce-i cu Luiza? E îndrăgostită. Asta era, păi la vârsta ei orice fată e îndrăgostită. Barbule, nu privi lucrurile cu ușurință. Din nimic se poate întâmpla o nenorocire. Te rog, stai de vorbă cu ea, fii mai drastic. Nu lăsa să te învârtească pe degete ca de obicei. Nu vezi, uite, 10 trecute și ea doarme. Dacă n-are nicio grijă... A slăbit. Lasă că stă mai bine așa, se umflase ca o gogoașă. Nu-i de râs, Barbule. Profesora de clavir a fost nevoită să renunțe de câteva ori la lecții pentru că domnișoara n-avea chef să exerseze. Dragă, dar asta nu e o dovadă că ar fi îndrăgostită. O fi stat noaptea mai târziu cetind vreun romanț, la urma urmei vom mărita și cu asta isprăvim povestea. Ia uite ce am găsit în ea cu ei. Ce e asta? O scrisoare d'amor. Era dosită între rufele ei, iar eu căutând nu mi-amintesc ce am dat peste ea. Da, și ce scrie în ea? Ce scrie? Ascultă. Dragostea mea, e trecut de miezul nopții și gândurile mele sunt numai la tine. Ce mai ai de zis? Îți place? Dragă, nu e nici prima, nici ultima. La 17 ani te îndrăgostești de primul venit. Ascultă mai departe, ascultă. Te văd în visele mele venind călare pe un cal alb cu care fugim în lume. Da, asta înseamnă că junele de la cavalerie. Auzi, dumneata, unde s-a mai pomenit pe vremea noastră așa ceva? Eu știu că fata mărturisea părinților amoarea ei, nu? Părinții se interesau cine este acela care i-a furat inima și apoi hotărau, nu, da sau nu. Că se putea întâmpla ca acela să fie o sărăcie sau un vânător de zestre. Că fata ce știa ea, sărăcuța? Își dăruia inima, iar nemernicul își făcea socotelile. Bine, Sofico. Și cum îl cheamă pe June? Scrisoarea nu era pusă în plică, parfume, așa că nu știu despre cine poate fi vorba. Dacă ai găsit scrisoarea fără plic, e semn că junele există numai în fantezia ei. De multe ori la vârsta asta fetele își favoresc o dragoste imaginară, suferă, plâng de amor și până gata, se liniștesc. De la joaca de-a păpușile trec la joaca de amor. O fi așa, dar eu vroiesc să stai de vorbă cu ea, să o iei din scurt. Sofico, dacă tu crezi că timpul meu merită să fie pierdut în felul ăsta... Barbu, dragă, dar e vorba de copila noastră. Mă rog. Dar intră... Fii atent, te rog. Bună dimineața! Bună dimineața, dar la vremea asta nu prea e dimineață. Dacă năroada de safta nu m-a sculat. Ascultă-mă, sunt informat că de la o vreme te scol foarte târziu. Din ce pricină? Nu știu de ce, adorm greu. Da, pe atunci să chemăm un doctor. Nu-i nevoie, tată. O să-mi treacă. Luiza, nu e cazul să te ferești de părinții tăi. De ce m-aș feri? Am spus că e ceva trecător. Ce formidabilă, totdeauna copiii se cred mai deștepți decât părinți. Dar ce vrei să spui, tată? Știi, nu te face că nu înțelegi. Eu știu bine în ce chip îți pierzi nopțile. În ce chip? În ce chip? În ce chip vrei să spun? Scriind scrisori d'amor. Eu scrisori d'amor? Cui aș putea scrie? Asta vrem să știm și noi. Poftim, ce e asta? Nu-i scrisă de mine. Dar de cine? De o
prietenă. Mi-a dat-o să o citesc. Luiza, nu încerca să ne minți. Să-mi spui îndată cine e acel domn pe care îl visezi venind pe un cal alb. Ia spune-mi, e din cavalerie? Nu. Nu? Vă să zic că există cineva. Spune-ne și nouă cine e băiatul, din ce familie este, că așa se cuvine, draga mami. Vrei să ne faci de ocară în fața societății că numele Văleanu spune ceva? Cum se numește Firfizonul? Tată, e secretul meu. Și să știi că dacă îl mai iei, îmi foc de acasă. Barbule, ți-am spus eu că se întâmplă o nenorocire. Ai spus? Fugi de acasă cu Firfizonul? Mai bine te mor cu mâinile mele. Deocamdată Barbule, nu ce-a rostit cu un Firfizon. Ce-am făcut? Rosetti, ai zis? Păi de ce nu spui așa, fetiță? Ei, Rosetti, e un jure de familie bună, cu avere, unde mai pui că e și nepotul doamnei Cornescu, unicul ei moștenitor, iar Vodă o respectă și o prețuiește foarte mult. Nu puteai să spui de la ce n-ai spus, dragă, așa? Mi-a fost teamă. Draga mea, dacă în părinții tăi nu ai încredere și înțelegere, atunci cine dragă în străini? Oh, Doamne, că noi nu-ți dorim decât binele, scumpa mea. Dar ia spune-mi, nu cumva e tânărul acela Chipeș pe care l-am cunoscut în casa colonelui Odobescu? Nu? El și el cu ochii mari și visători. Lasă ochii, dragă! Ochii pot fi oricum familie, averea. Că proastă mai ești. Ia uite la ea, ochii mari și visători. Ți-a mărturisit amoarea lui? Nu, dar în timpul dansului mi-a făcut complimenturi peste complimenturi. Nu te lua după așa ceva. Orice june în timpul dansului face complimenturi din politețe. Mi-a spus că nu se va căsători decât cu o jună care va semăna cu mine. Așa. Mi-a făcut și o poezie. Ți-a făcut și o poezie. Ce mai vrei, Barbule? Doar că nu i-a spus pe față că o iubește, îți dai seama. Va trebui să-l poftim pe la noi să ne înțelegem. Stai, mai întâi va trebui să vorbesc cu colonelul Odobescu. El îl cunoaște mai bine, Rosetti, fiind nelipsit de la sindrofiile familiei Odobescu. Da, n-ar fi rău, că poi mine toți suntem poftiți la soareaua pe care o face Catinca Odobescu și ca de obicei va veni lume din societatea bună a Bucureștiului, nu? Din care, desigur, nu va lipsi nici junele Rosetti, care a sucit capul copilei noastre. Să-mi aleg rochia, vreau să fiu cea mai frumoasă. Da, acum să știi, nu că e copila noastră, dar e cea mai reușită din toate urâtele alea. Ți-ar surâde cunginele ca Rosetti? De ce nu? La poziția mea, familia Roseteștilor este binevenită. Legătura cu Ghiculești, Cantacuzinii. În ceea ce mă privește, dacă Rosetti îmi va cere mâna lui Izei, nu văd pentru ce nu le-aș da binecuvântare. Da, oare n-ar fi mai bine să ne mai gândim puțin, să mai ascultăm, dragă, ce mai spun unii, ce mai spun alții, să vedem dacă e credincios, dacă nu cumva îi plac femeile, dacă nu cumva are darul paharului sau al jocului de cărți, și dacă toate vor ieși după voia noastră, nu avem decât să facem nota, nu? Că fata le vede pe toate în roz și noi dăm zestrea. Da. Dacă ne vom înrudi cu Rosetti, ne vom înrudi și cu mătușa sa coarnească. Păi da. Să știi că nu-mi displace acest june. Mă rog, totul e bine când se termină cu bine. Cei cu mai multe toamne să poftească în sufragerie pentru a-și depăna amintirile în jurul mesii la un pahar cu vin, iar pe cei cu primăveri puține să poftească la dans. Iată-ne, frate Golescule, în mijlocul unei lumi dornică de petrecere și de propria ei rostuială. Pot spune că egoismul și bărfeala sunt la ele acasă. Ia uite-te la domnișoarele din jurul nostru cum se privesc de după evantai cu coada ochiului, cum se ponegresc una pe alta în vreme ce zâmbesc cu drăgălășenie. Aici se țes tot felul de intrigi, se pun la cale învârtel și chivernisel necurate. Și asta e o lume. De partea cealaltă, o altă lume, flămândă și revoltată. Amândouă stau gata să se înfrunte. Cine va învinge? Greu de spus. Dar bag de seamă că îți pare rău că ai venit aici, în mijlocul lor. Dimpotrivă, îi pot vedea și studia, le pot observa fățărniciile, căci numai cercetându-ți adversarul vei ști cum să te aperi. Junețe, ce-i sprăv mai puneți la cale?
Suntem în admirația acestor fermecătoare domnișoare pline de candoare și nevinovăție, copile a unor părinți cu virtuți cunoscute de întreaga țară. Măgulitoare cuvinte îmi spui, domnule Bălcescu, iar eu aș fi fericit să le și crezi. Ce vă face să vă îndoiți de spusele mele, domnule colonel? Viața, vârsta și experiența. În orice caz îți mulțumesc pentru frumoasele gânduri, chiar dacă nu sunt cele adevărate. Dar nu-l văd pe junele Costache Rosetti. Domnule colonel, de obicei Rosetti nu prea întârzie. Doar dacă nu va fi vorba de niște complicații de alt ordine. Sentimental? N-aș putea afirma, dar nici n-aș putea nega. Trebuie să-l înțelegem, domnule Golescu. Rosetti e poet și ca atare își hrănește inspirațiunea cu fel de muze. În ziua de azi, poeții noștri își hrănesc inspirațiunea și cu altfel de muze, domnule colonel. În afara femeii și a dragostei, pe cine ar mai putea cânta poeții, domnule Bălcescu? Știu eu. Bunoară, patria, trecutul și prezentul ei. Da. Mai se găsesc oameni în țara asta pe care să-i încânte și să-i înflăcăreze astfel de poezii. Dragă domnule Bălcescu, după mine poezia adevărată este aceea care cântă dragostea, luna, stelele, iar vârsta dumneavoastră nu vă îngăduie să scriți altfel de poezii care ar putea stârni nedumerirea sau reaua înțelegere. Domnule colonel, pentru a cânta patria nu e nevoie de vârstă, ci de inimă. Îmi permit să vă reamintesc de Marseieza pe care a scris-o un tânăr. Acela era un îndemn la revoluție și nu poezie, domnule Bălcescu, dar oare n-ar fi mai bine dacă am abandonat acest subiect, dumneavoastră mai juni să vă aruncați în vâltoarea dansului, iar eu să văd ce voiește vechiul meu amic, domnul Văleanu, care mă caută cu disperare. Nu-mi rămâne decât să vă urez petrecere frumoasă. Domnilor! Vulpoi bătrân. Poți să-mi acorzi câteva clipe, colonele? Sluga dumitale, domnule Barbu, dar să intrăm în salon, așa e mai multe liniște. Ia loc. Să știi, Coane Barbule, că astă seară nu discut politica. Da, nu e vorba de politică, ci de cu totul altceva. Așa că voi intra direct în subiect. Militărește. Militărește, colonele. Dumneata ești în măsură să-l cunoști mai bine decât mine pe junele Rosetti. Ia spune, ce părere ai despre el? Cum să spun, Coane Barbule, e puțin cam trăsnit, puțin cam teatralist, puțin cam plin de el, după cum vezi, din toate câte puțin. Altfel e un băiat bun, inimos, din care afară de vesel, giumbușlucar, cu niște idei, una mai năstrușnică decât alta. Nu mă interesează ideile lui, colonele. Ideile se pot schimba de la o zi la alta, se pot cumpăra, se pot vinde sau se pot uita contra unei sume bunicere de bani. Altceva aș voi eu să știu. Poziția lui în societate, starea materială și cam ce fel de slăbiciuni are. Nu cumva vrei să ți-l faci ginere? Ai ghicit. Să fie într-un ceas bun. Vezi, dar că e firesc să aflu câte ceva despre el, nu? Evident, poziția în societate e bună, starea materială, după câte știu, nu e rea, slăbiciuni. Ce? Ei cam plac cu conițele cărora le sucește mințile cu vorbele alese. Așa cum i-a sucit și capul lui Izei. Chestiunea serioasă e că fiica mea îl iubește, domnule. Cu ideile, lasă-l în seama mea. Îi scot eu gărgăunii din cap. Domnul C.A. Rosetti. Cam asta ar fi de sus, Coane Barbule. Da. Acum că a venit, eu zic să-l întâmpinăm pentru ca dumneata să-l cercetezi mai bine. Da, bine zici. Ai întârziat, domnule Rosetti, spre îngrijorarea tuturor. Domnule colonel, vă cer iertare, dar arde orașul. Ce-ați spus, domnule Rosetti, arde orașul? Așa se pare. Trăsura, grabnic, să mai salvăm ceva din casă. Dacă s-a întins focul pe ulița noastră, ne-a nenorocit. Dar știi cumva din ce pricină la foc, domnule Rosetti? E isprava vreunui ștrengar de copil? Se zvonește că cei mari s-au cam jucat cu focul și că s-ar fi înfierbântat prea tare inimile poporului. O clipă, domnule Rosetti. Cum să luăm cele spuse de dumneata? Ca o glumă sau ca o amenințare? După cum vă place, domnule Văleanu. Dragă amice Rosetti, totuși ar fi trebuit să ți seama că aici se află și oameni vârstnici.
ale căror inimi fac față cu greu la astfel de vești sau glume, cum le numești dumneata. Totuși, domnule colonel, gândiți-vă câtă ușurare am adus în sufletele tuturor aflând că n-a fost nimic adevărat. Numai pentru acest lucru ar trebui să mi se ierte această glumă. Doamnelor și domnilor, acum că ne-am liniștit, să ne urmăm petrecerea mai departe. Bătut te-ar norocul cu focul dumitale cu tot. Domnule Rossetti, dacă întârzierea s-a datorat unei chestiuni sentimentale între noi bărbații, vei găsi înțelegere. Mult prea îngăduitor, domnule Văleanu. Cer încă o dată iertare, dar viața îți scoate în cale atâtea necunoscute, iar eu n-am fost niciodată un bun matematicien. Și totuși ai izbutit să cunoști pe aceste necunoscute fără a fi matematician. Am fost nevoit de vreme ce viața mi le-a scos în cale și de asta dată. Da. Vă rog să mă iertați. Da. De unde ți-a venit ideea cu focul? N-a fost o idee, Bălcescule, ci mai degrabă o repetiție. Am voit să văd cum reacționează tot cu conetul ăsta și toți domnii în cazul unei revoluții. Și am văzut că fiecare nu se gândea decât la el. Bărbații dădeau buzna care mai de care să iasă mai degrabă, doamnele se văicăreau după juvaierii cale de acasă, iar eu aveam în gură un gust amar. Dacă n-am fi avut un Rossetti între noi, am fi fost nevoiți să-l inventăm. Dragii mei, mi se pare că domnișoara Luiza Văleanu mă privește stăruitor, iar eu nu pot lăsa doi ochi frumoși să tânjească după mine. Îmi îngăduiți să mă lipsesc de compania voastră atât cât va ține un vals? Se poate, du-te, frate, du-te. Pe curând, pe curând. Domnișoară Văleanu, îngăduiți-mi să aștern omagiile mele la picioarele dumneavoastră. Domnule Rossetti, de-ați ști cât am fost de îngrijorată? V-ați temut că vă ia foc zestrea? M-am temut să nu vi se fi întâmplat ceva. Ei, din păcate, mi s-a întâmplat. Vai, te rog să taci, să nu-mi spui, m-ar înspăimânta. Ce s-a întâmplat? Vreme de 1 ceas nu mi-am găsit jobenul. Tragedie curată. Dacă îl găseam la timp, v-aș fi văzut cu o oră mai devreme. Într-adevăr? Nu cu o oră, dar măcar cu câteva minute și mi-ar fi fost de ajuns. Domnule Rossetti, da. Aș voi să vă mărturisesc ceva. Aveți aprobarea mea, domnișoară. V-am scris o scrisoare. E prima mea scrisoare adresată unui bărbat. Ei, să sperăm că nu va fi și ultima. Încă nu am pus-o într-un plic parfumen, știind ce parfum vă place. Drăguț, ce drăguț din partea dumneavoastră. Dar mie îmi place mirosul de frigărui. Iar la nevoie mă mulțumesc cu cel de ciorbă de potroace. Nu știu dacă există astfel de plicuri. Îmi acordați acest dar. Cu plăcere. Catinca, ce zici tu? Nu e o pereche potrivită? Nici că se poate mai potrivită, Sofico. Cred că Rossetti este enamorat de Luiza până peste urechi. Atunci ce mai așteptați? Las pe Barbu să hotărască. Dar uite că vin înspre noi. Respectuoase omagii. Domnule Rossetti, mi-ar face mare plăcere să vă număr printre invitații mei săptămâna viitoare. Doamnă Văleanu, jur că voi veni chiar de s-ar răsturna pământ. Numai să nu plouă. Întotdeauna sunteți așa de glumeți, domnule Rossetti? Nu întotdeauna, de pildă noaptea, când dorm, nu sunt glumeți deloc. Frate Rossetti, te-am căutat ieri toată ziua. Am dejunat la Alecu Filipescu. Ce vrei, trebuia să mă plictisesc într-un fel. Ia seama la tot ce vorbește aici. Tu scandai drumul la gură. Ce să fac, Golescule? N-am găsit în tot târgul lacăt pe măsura gurimele. Îți recomandăm prudență pentru că Vilara își vâră oamenii lui pe la toate sindrofiile boierești. Slobod este, Bălcescule. Nu lua aceste chestiuni în râs. Am mai auzit că îi strecoară în Partida Liberală. Ăsta mai e și jocul conservatorilor. Poate că îi atragem de partea noastră. Să nu crezi că Vodă nu știe că se urzește ceva. Acum am și eu să vă spun ceva. Pun rămășa că iar e vorba de vreo glumă. Pierzi rămășagul, Bălcescule. De asta dată nu e vorba de nicio glumă. Vreți să știți pentru ce am întârziat atât? Suntem curioși. Ieri noaptea am dosit arme cu tăbăcari. Arme? Ai auzit bine, arme. Peste 500 de puști. Starostele are oamenii lui cu care am eu o parolă. De pildă, trimit pe un om de încredere cu un bilet la câte unul dintre băcani, scriindu-i să-i dea aducătorului biletului 2 cârnați și un ghiudem. Asta însemnează 2 puști și gloanțe. Dacă are, băcanul servește, spunându-i să vină la miezul nopții să ridice marfa. De nu, îi spune să mai treacă peste câteva zile. Și uite așa s-au strâns. Nu v-am spus până ce nu am adunat o cantitate mai mare. Ești extraordinar, frate Rossetti. De fel. Acum ar fi bine să ne mai împrăștiem râzând ca de o glumă bună, că văd pe un coconaș care nu-și mai ia ochii de la noi. Dar cine fi juna aceea care străbate salonul cu mers de domniță? Care, frate Rossetti? Aceea micuță, oacheșă, cu ochii scânteitori. Nu știu, n-am văzut-o până. Fraților, din clipa asta simțesc că o iubesc la nemurire. Inima-mi toată e văpaie.
Vezi să nu dai foc casei. Merg să o cunosc îndată. Mai țineți de urât cu conașului care stă cu ochii pe noi. Rosete este un vânat bun pentru multe mame de aici. Mă faci să râd, Bălcescule, Rosete și însurat. De altfel nici nu știi ce să crezi despre el. Acum spune că urăște căsătoria, acum că s-ar căsători cu toate femeile de s-ar putea. Cine să mai înțeleagă? Instabilitatea lui derutează și pe adversar, zăpăcindu-l, amețindu-l, făcându-l să nu mai știe cum să-l ia. Da, este o fire deosebită. Un neliniștit veșnic în căutare de ceva nou care să-l preocupe, să-l absoarbă, să-i umple viața. Iar veselia pe care o afișează ascunde de fapt tristețea lui. Căci Rosete e un om trist și singur. De aceea va avea nevoie de o soție care să-l smulgă aceste singurătăți. El caută cu disperare o astfel de femeie care să fie capabilă să-i alunge singurătatea care îl sufocă. Îngăduiți-mi să mă prezint celei mai calde și scânteitoare priviri ce mi-a fost dat să văd vreodată. Rosete. Maria Grant. Cred că ați exagerat, domnule Rossetti, când m-ați copleșit cu avalanșa de complimente. Eu nu sunt omul complimentelor, domnișoară. Am auzit vorbindu-se multe despre dumneavoastră și mărturisesc că eram dornică să vă cunosc, curiozitatea fiind-mi răsplătită în seara asta. Pe seama mea s-au spus o mulțime de povești, una mai năstrușnică decât alta. Din fericire pentru mine n-am auzit decât lucruri frumoase, ceea ce ar trebui să vă măgulească. Când o jună și un june stau de vorbă retrași în colțul unui salon, privirile celor din jur devin mai atente și mai circumspecte. Da. Cum să interpretez cele spuse de dumneavoastră? Ca o invitație la dans mai deghizată. Nu rămâne decât să mă supun. Acum că sunteți prizoniera brațelor mele, sunt curios să aflu ce ați auzit despre mine. Că scrieți poezii. Viața începe cu poezia și sfârșește cu proza amară. De ce spuneți asta? Pentru că făt frumos e începutul și muma pădurii e sfârșitul. Asta rămâne la voia omului. Am mai auzit că sunteți un patriot fanatic. Ați iubi mama înseamnă că ești un copil fanatic? Ori nu e nicio deosebire între dragostea de mamă și acea de țară. Se pare că spusele mele v-au întristat. Dacă n-am putut împiedica moartea mamei, încerc să împiedic pe orice cale situația țării, care nu e dintre cele mai fericite. Îmi pare rău că vorbele mele au răscolit niște amintiri dureroase. Dar poate că vă mai sta de vorbă. Aș fi fericit. Se pare că ne înțelegem unul pe altul. Aș fi dorit ca acest dans să țină o veșnicie. N-ar fi prea mult, domnule Rossetti? Nu. Pentru fericirea de a vă ține în brațe și a vă vorbi și veșnicia este prea scurtă. Nu credeți că vorbele sunt ca fluturii? Sunt frumos colorate, încântă auzul, dar fluturii nu se opresc întotdeauna pe aceeași floare. Dacă floarea știe să rețină fluturile, numai pentru ea. Mama? Da? Cine e domnișoara cu care dansează domnul Rossetti de atâta vreme? Nu știu, Luiza, nu știu, n-am văzut-o la nicio sindrofie. Nu ți se pare că o ține prea strâns? Poate din neatenție, fiind primul dans. Este al treilea. Da. Ce-o fi găsit la ea? Măcar de-ar fi frumoasă. Chiar așa. Dar voi, Sofico, Luiza, pentru ce sunteți atât de singure? Eu ca eu, dragă Catinco. Desigur că Barbu e pe undeva și discută politică. M-am obișnuit. Da, Luiza, mititica de ea stă pentru că nu o invită nimeni la dans. Vai de mine, dar cum se poate așa ceva? Dar domnul Rossetti ce păzește? Îl aduc imediat. Să nu faceți asta, doamnă. Dar de ce, Luiza? Vă rog. Catinco, cine e domnișoara cu care stă de vorbă domnul Rossetti? E Maria Grant. Grant? Nu-mi spune nimic numele ăsta. E institutoarea copiilor mei. Mă bucur că ai vederi liberale, dragă Catinco. Liberale? De vreme ce îi îngădui să danseze cu invitații tăi, mă închipui că o puneți și la masă cu voi. Dar mă rog, fiecare cu vederile lui. Adevărul e că mă surprinde că a apărut aici. Maria e o fată cu foarte mult bun simț, onestă. Da, le știu eu pe onestele astea, le știu. Pun ochii pe câte un băiat de familie și până nu se văd cu pirostriile pe cap, nu se lasă. Odată ajunse, stau cot la cot cu noi și nu le mai ajungi la nas nici cu prăjina. Dar mă rog, în sfârșit să schimbăm discuția, că uite, domnul Rossetti și domnișoara... i-am uitat numele, se îndreaptă spre noi. Mă bucur că te distrezi, dragă Maria. Dansați foarte frumos, domnișoară... Grant, doamnă. Maria Grant. Aha. Bănuiesc că ați luat lecții de dans la o școală. Nu am luat nicio lecție, doamnă.
Totul depinde de partener. Cum te conduce. Și domnul Rossetti știe să conducă. După cum și partenera trebuie să știe să se lase condusă. Și eu știu să mă las condusă, n-ați observat, domnule Rossetti? N-am dansat prea mult cu dumneavoastră, domnișoara Luiza. Am băgat de seamă. Dar dat fiind că domnișoara Grand are și alte ocupații... Oh, bine că mi-am adus aminte. Maria, scumpa mea, vrei să fii așa de drăguță și să mai vezi ce fac copiii aceia? Pe tine te ascultă mai mult decât pe mine. Nu te super, nu? Am înțeles, doamna Dobescu. Plecați, domnișoara Grand? Da, anumite îndatoriri mă obligă să plec. Seara. Doamna Dobescu, nu credeți că domnișoare Granti s-au adus niște afronturi incompatibile cu sensibilitatea dumneei? Pentru un om care primește simbrie pentru îndeplinirea unor îndatoriri și căruia îi se amintește de ele atunci când le neglijează, nu sunt afronturi, domnule Rossetti, ci dispoziții de care trebuie să țină seama. Sunt dezolată, domnule Rossetti. Dezolată pentru ce anume, domnișoară Băleanu? Pentru faptul că domnișoara institutoare v-a întors spatele fără a-și lua rămas bun, așa după cum s-ar fi cuvenit să o facă în situația ei. Uneori sunt oameni care sunt nevoiți să-ți întoarcă spatele și o fac cu durere în suflet. Și alții, cărora li s-ar întoarce spatele cu o nespusă plăcere. Mă refer la toți aceia care n-au îndatoriri, dar primesc simbrie sub diferite forme. Deși gândiți ca un revoluționar, sunteți un cavaler, de vreme ce luați apărarea unei domnișoare oarecare. Stimată doamnă Văleanu, faptul că gândesc ca un adevărat revoluționar, departe de a mă jigni, mă onorează. Pentru asta nu pot decât să vă rămân îndatorat. Domnul colonel Odobescu. A venit, poftește-l, dragă, poftește-l. Iată-mă prezent la chemarea dumitale. Colonele, crede-mă, îmi pare rău că te-am deranjat. Dar nu e niciun deranj, canevarule, niciun deranj. Îmi face o deosebită plăcere de câte ori schimbăm o vorbă două. Dragă prietene, aș dori să mă sfătuiesc cu dumneata pentru ca împreună să găsim o cale onorabilă. Bănuiesc că știi ce s-a petrecut la Sindrofia din casa ta atunci când a venit Rossetti. Mi-a spus ceva nevastă mea, Catinca, dar luat cu alte treburi, n-am ținut seama. Știi că Rossetti a făcut o impresie foarte urâtă și Soficăi și fiii Luiza. Cuvintele rostite de el au demonstrat că e un pătimaș care nu știe să pună frâu gurii. Lăsăm la o parte faptul că a stat de vorbă și a dansat numai cu fata aceea care o ai la copii. Îmi pare nespus de rău pentru tot ce s-a întâmplat cu ale. De atunci Luiza este într-o stare de nerv care nu-mi poate face plăcere. Nu-ți mai spun că deși Rossetti s-a purtat așa cum ți-am spus, totuși Sofica l-a poftit la Sindrofia pe care am dat-o cu ocazia zilei de naștere a Luizei. E bine, dragul meu, ce crezi? Nu numai că n-a binevoit să ne onoreze cu prezența, dar nici măcar un catadixit să se scuze într-un fel sau altul. Purtare pe care mă jenez să o calific așa cum ar trebui. Desigur, nu voi lăsa lucrurile astfel. Și poate că ar fi bine ca Rossetti să mai știe că relațiile mele cu Palatul sunt dintre cele mai bune. Era să uit. Trebuie să-ți mai spun că la ultima mea întrevedere cu Vodă Bibescu am vorbit mult despre dumneata. Alteța sa a binevoit să-mi spună că are niște păreri foarte bune în ceea ce te privește, evident, în urma celor relatate de mine în favoarea dumitale. Mă simt îndatorat, coane barbule. Nu ai pentru ce, nu ai pentru ce, dragul meu. Cele spuse de mine Măriei sale au pornit de la inimă, iar dumneata le meriți din plin. Poate că la noile înaintări în armată nu vei mai purta gradul de colonel. Revenind însă la Rossetti, ale cărui idei nu sunt pe placul lui Vodă. Rossetti nu poate fi stârnit decât prin simțămintele pe care le nutește pentru Maria Grand. Așa mi-a spus nevastă. Da. E bine, vezi, aici am voit să ajung. Ca să spun drept la început, mi s-a părut un lucru de mică importanță. De obicei, lucrurile ce par fără importanță îți dau cele mai mari bătăi de cap. Dacă Luiza face vreo prostie, la vârsta ei este foarte posibil.
Așa că pentru mine și pentru Sofica ar fi o catastrofă? Da, Sau nu cumva, dumitare, ți se pare fără însemnătate ceea ce fac acești domnișori îmbuibați cu tot felul de idei care pot ameți și pune o țară pe foc? Dar chiar dumneata mi-ai spus că toate astea sunt niște mofte. Așa am crezut, dar pe urmă mi-am schimbat părerile. Dar revenind la Rossetti, mă gândesc dacă n-ar trebui îndepărtat de această Maria Grand. Ce zici, colonele? Mă pot bizui pe prietenia de Mitran? Da, fără nicio teamă, o voi concedia și cu asta... Nu, ar fi o greșeală de neiertat. Pentru că Rossetti, fiind o fire iute și pătimașă, va fi și mai stăruitor în dragostea lui, socotind-o pe această jună o oropsită, o victimă lipsită de sprijin. Și atunci, ce ispravă am făcut? Am auzit că este foarte mândră. Caută ceva ca ruptura să pornească tocmai de la ea. Mă înțelegi? Și dacă fata nu se va preta la acest joc, atunci? Atunci va dispare. Fie la vreo mănăstire îndepărtată, fie în altă parte. Greu lucru îmi cercoane, barbule. Să fii încredințat că un om este nevinovat și totuși să fii nevoit să-l scoți vinovat? Știu, domnule colonel Odobescu. Dar cunoști zicala. Mai aproape cămașa decât haina. E vorba de copilul meu. În sfârșit, dumneata ai de ales între o mustrare de conștiință și o prietenie veche, folositoare oricând. A venit domnul? Da, doamnă. Poftiți. Dar unde ai stat, dragul meu? Ai plecat de azi de dimineață. Am trecut pe la Barbu Văleanu. M-a ținut până acum. Dar ce-ați putut vorbi atâtea ore? Dacă ați fi fost femei, mai treacă meargă. Dar te văd muhorât. S-a întâmplat ceva? Da și nu. Văleanu m-a pus într-o situație foarte delicată, iar eu, nevrând să-i pierd prietenia, nu am de ales. Știi cât e de răzbunătoare, ne uitând niciun afront. Dar despre ce a fost vorba? Maria Grant. O vechea poveste. Maria Grant, fiesa Luiza și domnul Rossetti. Întocmai. Și mă rog, ce amestec ai tu în toată treaba asta? Mă întreb eu. Blestemat fie ceasul când a cunoscut-o pe Maria Grant. Când l-am auzit că se poate întâmpla o catastrofă cu fiisa, crede-mă, Catinco, de-abia mi-am stăpânit râsul. Țara arde și baba se piaptănă. Revoluția bate la ușă, iar eu trebuie să mă ocup de dragostea neîmpărtășită a domnișoarei Văleanu. Dar fă-mă dragă să înțeleg, de ce să te ocupi tu? Pentru că Văleanu stă bine cu palatul, iar nevastă sa, care e o lingușitoare de n-are pereche, e foarte agreată de noua doamnă Marițica Văcărescu. Mă pot împotrivi lui Văleanu? Și pentru cine? Pentru o oarecare Maria Grande care s-a îndrăgostit Rossetti? Acum pune și tu în cumpănă. De o parte Văleanu cu legăturile sale, iar pe de altă parte pe Maria, care spre nefericirea ei n-are pe nimeni în afara unui frate. Tu pe cine alege? Fără îndoială pe Văleanu. Altfel îmi semnez prăbușirea. N-am de ales. Și pe cine sacrifice în astfel de situații? Pe cel mai slab, pe cel fără de apărare. Că și Văleanu ăsta n-a putut găsi un ginere mai prostănac pentru năroada aia de fiică sa. Dumnealui trebuie Rossetti. Încurcată poveste. Și acum ce-ai de gând să faci? Să dobor căprioara pentru a nu mă dobori lupul pe mine. Din păcate nu pot renunța nici la prietenia lui Rossetti. Viitorul încă nu și-a spus cuvântul. S-ar putea să se facă unele schimbări în guvern sau chiar domnia să fie amenințată. Și atunci, ce fac? Mi-l fac pe Rossetti dușman? Timpul lucrează pentru cineva. Nimeni nu poate ști pentru cine. Și încă un lucru. Un cărbune ce pare stins sub spuză arde mocnit și nimeni nu-i zărește ochiul de jaratec care pândește.
Dulcea Rosetti vă roagă să-l primiți. Da, poftește-l. Poftiți? Scumpă mătușă, iartă pe ingratul dumitale nepot, care n-a mai trecut să te vadă de atâta mar de vreme. Ai fi meritat să poruncesc să nu ți se deschidă ușa. Aș fi intrat pe fereastră și tot n-ai fi scăpat de mine. Crede-mă, lipsa de timp mă omoară, dar iată-ne din nou împreună ca atunci când trăia biata mama. Bine că s-a stins din viață la vreme pentru a nu mai auzi de isprăvile lui fiul său. Dar despre ce anume e vorba, mătușică? Nu te mai preface, că nu știu, ești orașul. Sunt uluit. Auzitam că te-ai înhăitat cu oameni de nimic. Dar cine sunt acești oameni? Cine? Golești, Bălcești, Boliac, Bolintineanu și alții de teapa lor, cărora nu le mai țin minte numele. Dacă după dumneata acești români care voiesc să îndrepte niște legi strâmbe și absurde sunt oameni de nimic, nu mai văd rostul prezenței mele în casa dumitale. Sărut mâna. Oprește-te, nebune, că doar nu vorbesc în răul tău. Vreau să știu cine a fost acela care a cutezat a-i numi oameni de nimic. Polcovnicul Lăcusteanu. Lăcusteanu, zici? Da. Acel reacționar înfumurat ca un păun cu creier de găină? Apoi pe ce spune Lăcusteanu nu dau nicio para. Și mai află că puțin îmi pasă de spusele lui. Ba, ar trebui să-ți pese. Lăcusteanul este un oștean destoinic și viteaz care nu va îngădui să-l înlăturați pe Vodă Bibescu. Nimeni nu-l va înlătura dacă nu se va împotrivi la ridicarea poporului și la luminarea sa. Nu știu, eu nu mă pricep în ale politicii, dar tu ai face mai bine dacă ți-ai băga mințile în cap, până nu ți le vor băga alții. Ce-am auzit? Că ți-ai vândut pământul cumpărându-ți o tipografie și o librărie. Da, iaca. Numai când aud o astfel de nerozie, îmi vine cu leșin. De ce nu? Băiatul lui Alexandru și ale Lenei Rosetti, librar, vânzător de terfeloage. Ce va zice lumea? Că nepotul Corneștii, descendentă a familiei Grecenilor, ține prăvălie cu cărți. Cum voi mai cuteza să ies pe uliță? Și am mai aflat că te-ai încurcat cu slușnicuța colonelului Odobescu și că voi ieși să te căsătoriști cu ea. Vino-ți în fire, băiete, ți-ai pierdut mințile. Tare m-aș bucura dacă toate astea ar fi doar născociri răuvoitoare. Nu se născociri, mătușă. E adevărat. Numai că e denaturat. De pildă, eu nu vreau să vând pământul. Ei, bravo, așa da. Vreau să-l împart. Cum? Ce-ai zis? Să-l împarți cu cine? Să-l împart țăranilor. Nu, că ai nebunit de tot. Așa au făcut și goleștii, adevărați români, care își iubesc țara din tot sufletul. Cum? Tu împarți moștenirea lăsată din străbun la țărani? Crezi că-ți vor fi recunoscători? Eu nu aștept recunoștință, mătușică. Voiesc frăție și dreptate. Îți vei da cu pumni în cap pentru prostia făcută? Eu mă conduc după un principiu. Să nu regreți nimic azi pentru ce ai făcut ieri. Și atunci? Cu ce bani ți-ai cumpărat tipografia și librăria? M-am împrumutat, iar împrumutul îl voi înapoia din banii pe care îi voi împrumuta de la dumneata. De la mine? De la mine? Să dau bani unui nebun căruia i s-a năzărit să lumineze prostimea, da? Mătușică. Costache, te leapădă de îndemnurile care ți-au stricat creierii. Ia că te rog din suflet, ca pe copilul meu, fă-ți un rost în viață și nu mai umbla după potcoabe de cai morți. Însoară-te cu o fată, cu avere, cu relații și lasă pe slujnicuța colonelului Odobescu, că ai ajuns de râsul lumii. Mătușă, eu nu mă însor nici cu averea, nici cu relațiile. Eu mă însor cu aceea care mi-e dragă, iar slujnicuța de care pomenești cu atâta dispreț este institutoarea copiilor colonelului Odobescu. Neînțelegătorule, pe mine nu m-ar supăra că n-are avere, dar măcar să fie de neam. De vreme ce o iubesc, nu-mi pasă dacă e de neam sau nu. Așa? Apoi, băiete, de nu-ți vei scoate gărgăunii din cap, nu-ți voi lăsa nimic în dietă. E slobodă să faci ce poftești cu averea dumitale. Cât privește pe cei ce mă ponegresc, ai de ales, eu sau ei. Rămâi cu bine și cu sănătate, alături de Locusteanu și de Vilara. M-ați chemat, doamnă? Da, de mă va mai căuta vreodată domnul Rosetti, îi vei spune că nu sunt acasă.
scuzați. N-am știut că sunteți acasă, domnule colonel. N-ai de ce să te scuzi, domnișoară Grant. Mă bucur să te văd. N-am mai schimbat o vorbă cu dumneata, de nu mai ții minte. Da, ia loc, te rog, ia loc. N-aș voi să vă deranjez. Dimpotrivă, chiar doream să stăm de vorbă. Cum te mai împaci cu stringarii mei? Bine, domnule colonel. Sunt cuminți, învață bine. Nu cumva ești prea îngăduitoare cu ei? Nu. Poate că ar trebui struniți din când în când și cu nuiaua? Eu sunt împotriva mijloacelor brutale. Da, ești o fire mult prea sensibilă, domnișoară. Mă ierți că te întreb. Dar câți ani ai? 22. Da, cred că a venit vremea să te gândești la întemeierea unui cămin. Da, poate că aveți dreptate, dar pe bărbatul pe care îl voi alege va trebui să-l iubesc. Pentru că o căsătorie întemeiată pe socotel și nu pe dragoste nu are sorți de a merge bine. Da, așa este. Așa este, precum zici, dar eu aș mai adăuga la cele spuse de dumneata și onestitatea în ceea ce privește alegerea soțului sau a soției. Adică vreau să spun că nu e bine ca omul să se uite nici prea sus, dar nici prea jos, ci la acel sau aceea de condiția sa. Vedeți, dumneavoastră, domnule colonel, sunt prea tânără ca să cunosc bine oamenii, dar mă gândesc totuși că dragostea nu ține seama nici de ranguri, nici de poziția în societate. Poate cu anii ce vor trece am să văd altfel lucrurile. Deocamdată cred în oameni, îi respect și iubesc. Din păcate însă încă nu știu să mă apăr. Da, domnișoară Grant, înseamnă că ai nevoie de un ocrotitor cu care, firește, te vei căsători. Oare te poți căsători cu un om pe care nu-l iubești? Iubirea vine cu vremea. Dar eu știu pe cineva care nutrește sentimente alese pentru dumneata. Știți? Da, domnul Rossetti. Așa e că am ghicit? De ce-i roșești, domnișoară? Dragostea este ceva firesc, omenesc. V-a destăinuit domnul Rossetti? Mi-a destăinuit scrisoarea dumitale lăsată deschisă pe masă. Bine, da, asta e o indiscreție, nu-i așa? Dar mai mult decât o indiscreție din partea dumneavoastră. Iar din partea dumitale e o neglijență. Domnule colonel, voiesc să vă spun că viața mea particulară mi-aparține. Firește, dar eu vreau să-ți vin în ajutor și să te apăr. Să mă apărați? De ce? Și de cine? De cineva foarte puternic care se împotrivește acestei iubiri. Pentru ce s-ar împotrivi acel cineva atât de puternic? Iubirea unei biete fete care își câștigă pâinea în modul cel mai cinstit. Dar nu e vorba numai de dumneata, ci și despre domnul Rossetti. Nu doresc să aibă neplăceri din cauza mea. Dacă nu vrei să aibă neplăceri din cauza dumitale, atunci renunță la el. Să renunț? Da. Îi vei spune că ești pe cale să te căsătorești, să... Domnule colonel, asta ar însemna să mint și eu nu știu să mint. Viața te îndeamnă, domnișoară. Dumneavoastră ați putea face una ca asta? Dacă ar fi în joc poziția sau chiar viața celei dragi, n-aș o voi să o fac. Mă rog, dumneata hotărăști, dumneata... Și această hotărâre va trebui luată cât mai grabnic. Domnule colonel, vă rămân îndatorată pentru ajutorul pe care voiți al da domnului Rossetti. Și dumitale, domnișoară Grant. Deci, te-ai hotărât? Da, domnule colonel. Bun. Nu voi face jocul nimănui, oricine ar fi și oricât de puternic ar fi. Dumneavoastră? Sunt C.A. Rossetti. Domnul ministru Vilara vă așteaptă. Poftiți. Domnul C.A. Rossetti. Mă bucur să vă văd, scumpe domnule Rossetti. Numai puțin, domnule ministru. Vă rog să las loc. Așa. A trecut cam multișor de când n-am mai avut plăcerea să vă văd, domnule Rossetti.
Dar crede-mă, am atâtea pe cap încât, cu părere de rău, trebuie să recunosc că te-am cam neglijat. N-am avut impresia asta, domnule ministru. Dimpotrivă, de câte ori plecam sau veneam din oraș, nu mă simțeam singur niciodată. Nu mai e cazul să vă spun că ocrotirea dumneavoastră era și este aproape părintească. Remarc în spusele dumneavoastră o aluzie pe care nu o merit și vă mărturisesc că de mult aș fi voit să schimbăm câteva cuvinte. La dispoziția dumneavoastră, domnule ministru. Desigur că aveți am spune lucruri importante în ceea ce mă privește. În momentul de față, eu nu fac decât bunul oficiu de a vă comunica unele intenții și atenții ale Măriei sale. Îndatorat, domnule ministru. Măria sa nu-și uită prietenii. Mă surprinde binevoitorul calificativ. Deși dumneavoastră aveți alte vederi decât cele ale domniei și ale guvernului. Câte căciuli, atâtea idei, domnule ministru. Evident. Nu toată lumea gândește la fel, nici că s-ar putea. Dar cu vremea... Oare credeți că stomacul gol se poate învăța cu așteptarea? Oare îi ține loc de pâine celui flămând vorba celui sătul care îl sfătuiește să mai aibă răbdare? Domnule Rossetti, tineretul este întotdeauna nerăbdător. O hotărâre, o reformă nu se pot lua într-o zi. Credeți că dumneavoastră și amicii dumneavoastră Bălcești, Golești și alții ați putea mulțumi poporul într-un timp scurt? Nefiind încă în locul dumneavoastră, nu putem ști. Și credeți că luând puterea veți schimba lucrurile? Vă înșelați, domnule Rossetti. Degeaba vreți să aruncați țara în brațele Revoluției. Dimpotrivă, nimeni nu face revoluție de dragul Revoluției. Atunci la ce bun aceste frământări? Simplu, domnule ministru. De se va renunța la abuzuri, de vor fi ajutați țăranii să se refacă, de vor plăti și boierii și negustorii impozitele pe care până acum le plătesc numai țăranii, de se vor seculariza averile mănăstirești și de se vor uni și cele două principate, vă asigur, domnule ministru, că nu va avea loc nicio revoluție. Vi se pare de râs ceea ce v-am spus? Totul mi se pare de domeniul fanteziei. Se vede cât de acolo că sunteți poet, domnule Rossetti. Înainte de a fi poet, sunt român, domnule ministru. Dar mi se pare că timpul dumneavoastră este mult prea prețios pentru a vi-l mai pierde cu mine. Îngăduiți-mi de să mă retrag. Nu. Eu nu consider timp pierdut faptul că am schimbat câteva idei. V-am poftit pentru că, deși nu ne iubiți, noi vă prețuim și vă iubim. Și ca dovadă celor spuse, iată... Măria sa a poruncit să vi se pună la dispoziție 60.000 de lei din visteria statului pentru a vă vedea visul cu ochii. Despre ce fel de vis e vorba, domnule ministru? Tipografia și librăria pentru luminarea poporului. Știm că v-ați împrumutat ca să le cumpărați, iar alteța sa a găsit cu cale să vi dăruiască pentru a restitui împrumutul ce l-ați făcut. Cred că și dumneavoastră considerați că gestul Măriei sale merită puțină recunoștință. Ce fel de recunoștință? Aceea de a rămâne un prieten statornic al Măriei sale și al nostru. Și altă recunoștință? Nu, de niciun fel. Poate niște fleacuri care n-au cum să vă deranjeze. Anume? De pildă, gazeta dumneavoastră să publice din când în când articole favorabile guvernului. Nu e ceva greu și nici înjositor. Ar mai fi anumiți prieteni ai dumneavoastră care nu vă fac cinste și rugămintea de a renunța la întâlniri care nu ne fac plăcere. Cam asta ar fi. Și să nu uit, vă rog să semnați pentru primirea banilor. Ce mai face nobila dumneavoastră mătușe? Pe doamna Cornescu noi o prețuim și o stimăm foarte mult. Sunteți mai în măsură decât vine de a ști ce mai face nobila mea mătușă, domnule ministru. În ceea ce privește acei bani de care mi-ați pomenit, vă rog stăruitor să-i spuneți Măriei sale că sunt adânc mișcat de bunăvoință arătată, împrumutându-mă din visteria statului. Dăruiți, domnule Rossetti, dăruiți. Măria sa nu împrumută, ci dăruiește celor care îi sunt prieteni. Cu atât mai mult, domnule ministru, eu nu sunt învățat să primesc astfel de daruri, la care nu pot răspunde în felul în care îmi cereți dumneavoastră. Cum? Refuzați dărnicia alteții sale? Neputând îndeplini acele fleacuri despre care a fost vorba mai înainte, sunt nevoit să refuz, fiindcă niciodată nu voi trăda ideile, patria și prietenii. Profundele mele respecte și regrete. Domnule Rossetti, uitați că vă aflați în fața ministrului Vilara? Posibil, domnule ministru. Dar și dumneavoastră uitați că l-aveți în față pe cea Rossetti. Sănătate, frate Rossetti. Bălcescule, nespusă plăcere să te văd.
Cum merge librăria? După cum vezi, e plină. Oamenii sunt dorniți să citească, să știe, să se lumineze. Dar de ce stăm aici? Hai în biroul meu. Așa, ia loc. Dacă treaba va merge ca acum, va trebui să măresc librăria. Dar de ce mă privești așa, frate Bălcescule? De ce te-ai ascuns tu de noi? De prietenii tăi? Mă ascund? Ce vrei să spui? Nu sări ca ars, că nu e vorba de ce-ți închipui tu. De la o vreme ești tot mai întunecat, mai îngândurat, deși vrei să pare același dinainte, vesel, glumeț. Ce se întâmplă cu tine? Simt că te frământă ceva care nu-ți mai dă pace să-ți slujești nația cu înfocarea ta binecunoscută. De ce taci? Uneori, chestiunile personale trag după ele și curajul și dăruirea și elanul, făcându-te din om neom. Dar să lăsăm astea și să... Frate Rosetti, câteva capete gândesc mai bine decât unul singur. Însă dacă tu crezi că faci bine încuind în inimă necazul, eu nu stărui. Uite, discutăm despre cu totul altceva. Mi-e sufletul greu, Bălcescule. Vezi tu, dacă dragostea asta blestemată nu ne-ar stăpâni inima. Ești îndrăgostit. Bine, dar tu... Știu. Vei spune că m-am îndrăgostit de nu știu câte ori. Dar de data asta mi s-a înfundat. Mi-e dragă Maria Grant și vreau să mă căsătoresc cu ea. Și cine te împiedică? Unii cărora nu le-ar surâ de această căsătorie. Nu ești nevoit să ții seama de unii sau de alții. Asta e o chestiune pe care o rezolvi tu și domnișoara Grant. Știu că se urzește ceva, dar nu știu de unde vine urzala. Ai stat de vorbă cu ea? Nu. Colonelul Odobescu a trimis-o la o moșie de asta din Călăraș, rămânând ca el, soția și copiii să plece acolo peste câteva săptămâni. Și ea s-a supus? Vezi bine. Rosetti, asta miroase exil. Întocmai. Când am întrebat de colonelul Odobescu unde o pot găsi, a ocolit întrebarea. În schimb, am aflat de la fata din casă pe care a luat-o gura pe dinainte. Odobescu n-a vrut să spună, probabil din motive binecuvântate, nefiind dispus să-și piardă poziția pe care o are. Nu ai aceeași impresie? Impresia pe care mi-a făcut-o Odobescu era unui om care se teme de ceva. Mi-a vorbit aproape un ceas, căutând să mă convingă să renunț la ea. Nu mai știu ce să cred. Aluziile la fata lui Văleanu, la averea ei, la împotrivirea unor anumite certuri, firește fără a-mi da nume. Frate Rosetti, dacă ești hotărât să te căsătorești cu ea, nu sta cu brațele încrucișate. Dar ce să fac? În cazul de față, ceea ce ar face orice bărbat. Pleci la Călăraș. Voi pleca peste câteva zile. Nu peste câteva zile. Acum. Poate că domnișoara Grant este în primejdie. Poate că se pune ceva la cale împotriva ei. Poate că are nevoie de ajutorul tău. Ne-am înțeles? Pleci, Bălcescu. Plec, ca să nu te mai rețin. Nu e vreme de pierdut. Și să te întorci cu bine, frate Rosetti. Dumneavoastră aici, domnule Rosetti? Vă surprinde, domnișoară Grant? Pentru ce ați venit? Pentru a vă mărturisi sentimentele ce le nutresc pentru dumneavoastră. Sentimente? Ce fel de sentimente? De dragoste. Din nefericire constat că firea dumneavoastră este schimbătoare, asemenea unei zile de primăvară. Domnule Rosetti, sunteți mult prea inteligent ca să nu înțelegeți că nici eu nu sunt chiar atât de naivă încât să cred că plecarea mea din București va pricini o mâhnire adâncă. De ce nu? Gluma a durat destul. Fiecare dintre noi are în viață drumul său. Nici eu n-am să merg pe al dumneavoastră și nici dumneavoastră pe al meu. Considerați că ați pus capăt unui capitol de viață și acum vă rog foarte mult să plecați. N-aș dori să dau ocazia să se vorbească pe seama mea. Domnișoară Grant, nu înțelegeți că vă iubesc din toată inima? Ce mai voiți de la mine, domnule Rosetti? Să fiți soția mea. Poate că în momentul acesta solemn, când îmi cereți să devin soția dumneavoastră, Logotnica e foarte îngrijorată văzând că lipsiți din oraș. Logotnica mea? Da, domnișoara Văleanu. În orice caz, vă felicit. E o fată frumoasă, cu avere, cu o situație bine precizată. Nu merită să o face să sufere. Domnișoara Văleanu, Logotnica mea? Cine a scornit această infamie? Ce importanță mai Domnișoara are? Grant, nu voi pleca de aici până nu voi cunoaște tot adevărul. Pentru ce nu mă priviți în ochi? Pentru că nu vreau să vă văd.
Nu știu ce mai căutați în viața mea. Aveți cuvântul meu de onoare că nu sunt logodit cu nimeni. Că am venit aici mânat de dragostea și respectul pe care vi-l port. E adevărat că până acum nu mă hotărâsem să mă întemeiez o căsnicie. Că nu am citit prea mult, cum ar fi fost firesc să o fac. Că încă nu câștig pâinea zilnică și că încă n-am făcut nimic pentru țara mea. Dar, de mă cobor în adâncul sufletului meu, văd bine că singura femeie care ar putea să mă ajute să mă ridic și cu care trebuie să mă căsătoresc sunteți dumneavoastră. Orice urmă de îndoială a dispărut din inima mea. De ce sunt în stare numai a stârni nenorociri acelora pe care îi iubesc și mă iubesc? Pentru că știu că mă iubiți. Domnule. Și mai știu că voi muri din pricina dumneavoastră. Va fi și așa. Voi fi singur ca întotdeauna. Pentru ce îmi spuneți asta? Să muriți din pricina mea? Niciodată n-am să iubesc pe altcineva în afară de dumneavoastră. Iar dacă va trebui să plec din casa colonelului Odobescu, sau poate chiar din țară, am să o fac pentru a vă redobândi liniștea de care aveți atâta nevoie. Maria, strângeți lucrurile, plecăm. Ce va spune lumea? Nu-mi pasă. Cum am să fiu privită? Cu respectul cuvenit doamnei Maria Rossetti. Maria ta, domnul Cea Rossetti. Să poftească. Maria ta. Fii binevenit, domnule Rossetti. Mulțumesc alteței voastre pentru onoarea ce mi-o faceți, amintindu-vă de mine. Pe prietenii buni nu-i poți uita niciodată. Am aflat că te-ai căsătorit. Felicitările mele. Acum bănuiesc că îți vei dedica timpul familiei. Voi da cezarului ce este al cezarului. Da. Din ce familie face parte? Cantacuzină, ghiculeasă, șuțuleasă? Face parte dintr-o familie de oameni onești. Se numește Maria Grant și nu se înrudește cu nici una dintre familiile de care ați binevoit să amintiți. Da. Să înțeleg că aceste familii sunt lipsite de onestitate? Necunoscându-le prea bine, nu pot nici să confirm, nici să infirm. Văd că nu rămâi dator cu răspunsurile. Nu-mi plac datoriile, Maria ta. Și totuși le faci. Am auzit că te-ai împrumutat cu camătă bunicică pentru a-ți cumpăra o tipografie și o librărie, deși ți s-au pus la dispoziție 60.000 de lei, fără titlu de împrumut. Nu te înțeleg, domnule Rossetti. Maria ta, pentru acești bani mi s-au pus câteva condiții de către domnul ministru Vilara, pe care le socotesc a fi mai mari decât o dobândă oarecare. Ce vrei să spui? Vreau să spun că a condiționat înmânarea acestor bani cu renunțarea la principiile mele și la prietenia ce mă leagă de niște oameni pe care îi respect și îi iubesc. Cred că orice om cinstit care ar fi fost în locul meu ar fi procedat la fel. În ceea ce privește tipografia și librăria, am socotit că ar fi mai bine să luminez nația decât să mă îndestulez pe mine. Nădăjduiesc că alteța voastră nu-mi va lua în nume de rău acest lucru. Cum aș putea lua în nume de rău un gest atât de nobil care vine în sprijinul națiunii? Numai că vezi, dumneata, domnule Rossetti, luminarea de care vorbești va trebui să aibă loc într-un timp mai îndelungat și nu dintr-o dată, pentru că ar putea da un alt rezultat decât acela pe care ți l-ai propus. Ca idee o găsesc binevenită, chiar înălțătoare, dar te-ai gândit unde poate duce o astfel de luminare de care vorbești? M-am gândit, Maria ta. Și? La ce concluzie ai ajuns? Că luminând nația, multe nedreptăți vor lua sfârșit. Despre ce nedreptăți e vorba? Îngăduie alteța voastră să vorbesc deschis. Da, ți-aș fi recunoscător. E vorba de abuzurile acelora ce vă înconjoară. De miniștri și oamenilor. Rog pe alteța voastră să nu se supere. Dar altă optică au aceia pe ale căror spinări se fac aceste abuzuri și alta cei ce le fac. Da. Știu că se fac abuzuri, dar natura administrativă și situațiunea țării duc la aceste stări de lucruri nedorite. Din păcate, eu nu pot fi peste tot și nu mă pot bizui pe mulți oameni cu care aș putea colabora. Celor tineri nu li se pot încredința funcții înalte, nefiind pregătiți a le face față, așa că mă văd nevoit să mă folosesc de cei vârstnici care au deținut funcții în timpul domniei trecute.
E adevărat, aceștia sunt învățați să profite de anumite situații. Ce pot să fac? Măcar unele concesii opiniei publice. Care? Libertatea presei. Concesia asta te-ar interesa pe dumneata. Nu numai pe mine, altăță. Bine să lăsăm asta. Ce altă concesie crezi dumneata că ar mai veni în sprijinul națiunii? Cred că responsabilitatea ministerială, alteță. Responsabilitate ministerială? Față de cine? Față de națiune, Maria ta. Deci cei mari vor trebui să dea socoteală celor mici? Nu celor mici, ci celor mulți. Numai așa s-ar putea îndrepta lucrurile și stârpi abuzurile. Dumneata ești mai mult poet și visător decât om politic. Oamenii politici au fost și vor fi întotdeauna și puțin visători. Gândirea politică trebuie să se împletească cu visele și cu realitatea. Mă rog, care ar mai fi altă concesie? Ușurarea țărănimii de atâtea sarcini care o doboară, Maria ta. Și în ce fel vezi dumneata această ușurare? Ca și boierii și mari negustori să plătească impozitele de care au fost scutiți până acum. Pentru că e nefiresc ca cei ce au să nu plătească, iar cei ce n-au să li se ia și cenușa din vatră. Domnule Rossetti, după cum vezi, până acum am ascultat doleanțele națiunii spuse prin gura dumitale. Acum te-aș ruga să ascult și doleanțele mele. Maria ta. Mi-ar face o mare plăcere când voi afla că în casa, tipografia sau librăria dumitale au loc soarele, în tipografie treaba ce ține de specificul meseriei și în librărie nimic altceva decât vânzarea de cărți. Asta pentru evitarea provocării unui sentiment de nesiguranță pe care îl consider a fi foarte dăunător chiar și pentru dumneata. Încredințez pe alteța voastră că în casa mea nu au loc întruniri care pot provoca sentimente de nesiguranță, ci doar îngrijorarea unor prieteni pentru unele măsuri luate de domnul ministru Vilara și de aga poliției, domnul Iancu Manu. Ce fel, domnule Rossetti? De pildă, mutarea fondurilor casei centrale în plină zi, de la locul lor obișnuit, în visteria țării, iar noaptea, același domn Vilara și același aga al poliției scot din oraș bunurile lor de valoare, adică bani și documente. E firesc, deci, ca toate astea să ducă la o stare de îngrijorare și alarmare. Da. Voi porunci să se facă cercetări. Cui, alteță? Domnului ministru Vilara? Bine, domnule Rossetti. Te rog să fii încredințat atât dumneata cât și prietenii dumitale din Partida Liberală din care faci parte de cele mai bune gânduri ale mele, considerându-mă un prieten sincer, leal și un bun român. Omagii doamnei. Maria ta. Poruncă, alteță. Spune-i domnului ministru Vilara ca mâine dimineață să se prezinte la mine. Am înțeles, alteță. De când te-ai întors de la palat, ești mereu posomorât, nervos, preocupat. Tot ce fac ți se pare că nu e bine. Nici cu fetița noastră, cu Libi, nu te mai joci. Nimeni nu-ți mai intră în voie. Când ai plecat erai vesel și mie mi se făcuse inima cât un purice. De ce, Maria? Pentru că știu că Bibescu nu te are la suflet, dat fiind ideile tale. Dușmani ai destui. Oamenii lui Vilara te urmăresc ca umbra, pas cu pas. Vremurile sunt tulburi. Mi-e teamă pentru tine, Costache. Într-adevăr, vremurile sunt tulburi. Dar după tulburare vine și limpezirea. Parcă îmi spunea mie cineva să nu te las, să te duci la palat. Știam că între tine și Vodă nu poate exista înțelegere. De atunci mi-a ascuns niște lucruri care te frământă. Încercarea ta de a mă liniști are exact un efect contrariu. Ce ți-a spus Vodă de te nemulțumit într-atât, încât nu-ți mai rivi de atâtea zile? Poate că dacă mi-ar fi spus ceva, ar fi fost mai bine. Dar nu mi-a spus nimic. Nu ți-a făgăduit nimic? În afara unor cuvinte pline de o politețe desăvârșită, care pe dedesubtul lor ascundeau o împotrivire îndrăcită, nu i-am putut smulge nicio făgăduială. M-a asigurat de prietenia lui, de sinceritatea și lealitatea sa, cătând să mă încredințeze că va face, că se va gândi, că deocamdată nu-i momentul, că vorbe goale, menite să umple golul din sufletul lui și tăcerile amare din inima mea. Ce așteaptă, ce urmărește? De partea cui este, al cărui joc îl face? Ți-a făcut impresia că e de rea credință? Draga mea, Bibescu e un om slab, nehotărât, fără de voință. Sau poate vrea să pară așa, nu-mi dau seama. Da. Dar asta spune una, mâine alta, după cum bate vântul. Țara însă are nevoie de fapte, nu de vorbărie sau făgăduieli de șarte. Pe el îl preocupă întrunirile din casa mea. Cred că în scopul ăsta m-a și chemat.
Dar nu ți-ai închipuit că era la curent cu aceste întruniri? De obicei de chestiuni de felul ăsta se ocupă Ministerul Treburilor din lăuntru, nu vodă. Poate că pentru o vreme ar fi bine să nu te mai întâlnești cu nimeni. Da, asta pentru a adormi bănuielile. Sau, uite, plecând undeva la țară, să te dea uitării, să uite. Aici le stai ca un ghimpe, nu? Maria, înțelegi odată că pornit pe acest drum, eu nu mai pot da înapoi. Cum voi mai avea îndrăzneala să mă uit în ochii lui Bălcescu? Sau în lui Golescu, ori în ochii lui Magheru? Toți vin gata să-și verse sângele pentru frăție și dreptate. Ce o să spună? Iată în cine ne-am încrezut. A fugit ca un laș punându-și viața la adăpost, totul nefiind decât teatru. Și tu, soția mea, chiar dacă n-ai spune, ai gândit același lucru. Nu vreau să fac nici pe martirul, nici pe mielul sacrificat pe altarul patriei, socotească-mă cine poftește un nebun, dar comediant, ba! Dar nimeni nu te înțelege mai bine ca mine, pentru că eu împărtășesc aceleași gânduri ca ale tale. Deci n-am să-ți cer să renunț la idealurile în care cred și eu. Până nu mă însura, răspundeam numai de viața mea. Îți pare rău că te-ai căsătorit? Ce vrei să spui? Vreau să spun că de câte ori fac un pas, uneori primejdios, trebuie să mă gândesc cu teamă la tine, care vrei, nu vrei, ești nevoită să urmezi soarta mea. Asta vreau să spun. Înțeleg. Să știi, dragul meu, că sunt gata să-ți redau libertatea, indiferent de ce va spune lumea sau de ce se va petrece în sufletul meu. Dar ia seama, nicio femeie nu te va iubi și înțelege așa ca mine. Maria, există o zicală latinească: nec te, nec sine te, adică nici cu tine, nici fără tine. Când te știu lângă mine, vine să urlu, știind că îți primejduiesc viața. Când nu ești lângă mine, vine să nebunesc, căci îmi dau seama că nu pot trăi fără tine. Iartă-mă pentru tot ce ți-am spus. Tu ai fi avut nevoie de un bărbat care să te ocrotească de spaimele și grijile zilnice pe care ți le pricinuiesc fără de voia mea. Din păcate, eu nu sunt acel om. În momentul de față sunt hăituit ca toți prietenii mei, urmărit ca ultimul tâlhar, dușmănit de palace de cei din guvern, oameni care îmi doresc pieirea. Ce o să te faci tu? Dușmanii tăi sunt și ai mei, dragul meu. Maria, neprețuită femeie, am strâns în sufletul meu atâtea dureri și nu numai pe ale mele, încât nu mai am loc și pentru altele. Îți vorbesc din adâncul inimii, crede-mă. Pentru ce îmi spui toate astea? Pentru ce te temi de viața mea? Oare n-am jurat că am să te urmez și la bine și la rău până am să închid ochii? Eu nu mă tem de nimic. Am voie să te împiedic să-ți riști viața, nu pentru că aș fi o femeiușcă fricoasă, ci pentru că întreaga ta luptă să nu fie zadarnică, acoperită de țărână. Maria, ți-aduce aminte când s-a născut Libi, fetița noastră? Te uitai nerăbdător la ceas, dar nu cu nerăbdarea tatălui ce așteaptă sosirea pe lume a unei vieți noi, ci cu a omului care trebuia să plece grabnic. Ți se încredințase o sarcină primejdioasă pe care, din fericire, ai dus-o la bun sfârșit. Mi-am stăpânit strigătele de durere pentru a nu-ți umple sufletul de milă. De aceea, îndată ce s-a născut fetița, ți-am spus: sărut-o și pleacă. Nu trebuie să întârzi. E adevărat că după plecarea ta am izbucnit în plâns. M-au lăsat nervii, teama, osteneala nașterii, nopțile tale de nesomn, nopți de veche, mereu cu urechea ciulită, tresărind la fiecare zgomot. Plimbatul tău prin odaie în puterea nopții mi-au slăit puterile. Și te simțeam că m-ai luat cu tine sufletește pentru a te susține la drumul tău spinos și întortocheat. Oh, Maria, ce m-aș fi făcut fără tine? Și ce mă voi face cu tine? Intră! Domnule, vă caută doi domni ofițeri. Poftește în salon. Eu îi pofti, dar spusele că el e de grabă și că vă așteaptă la ușă mai bine. Bine, bine, vin îndată. Ce vor de la tine? Cine sunt? Cred că sunt Magheru și Tel, însă mă surprinde graba lor. Fii liniștită, dragă, mă întorc îndată. Bună ziua, domnilor! Bună ziua! Care e scopul vizitei dumneavoastră la această oră? Domnule Rossetti, din porunca măriei sale, sunteți arestuit. Ce face măria ta? Am 2 batalioane de linie, fiecare ostaș având 60 de gloanțe. Să nu se tragă în popor, colonele Solomon. Să mai așteptăm, să vedem ce vrea.
Poate că dacă le voi vorbi inima de la inimă se vor îmblânzi. Maria ta, nu-i vreme de pierdut. Dacă nu-i oprim, calicii vor da năval în palat, iar noi nu vom mai putea garanta viața alteței voastre. Să mai așteptăm, lăcustene, să nu se facă vărsare de sânge zadarnică. Da, Maria ta, măcar îngădui să se tragă în aer foc de divizion și dacă nici atunci nu se vor liniști, vom trage foc de rânduri în plin. Maria ta! Domnule Golescu, cum ați îndrăznit să intrați în palat? Ce vreți? Vă dați seama ce faceți? Maria ta, semnați noua Constituție a țării cerută de popor. Pentru această faptă veți da socoteală. Semnați Constituția, Maria ta. Nu vom părăsi palatul până nu veți semna. O voi semna, supunându-mă silit. Poftim, domnule Golescu. Și acum, părăsiți palatul. Mai aveți ceva de semnat, alteță. Ce anume? Lista noului guvern alcătuit din oamenii reformei. Nicolae Golescu la interne, Ștefan Golescu la justiție, Elia de la culte, Nicolae Bălcescu la secretariatul statului, Magheru la finanțe, Cea Rossetti, șeful poliției. Rossetti? Cel pe care l-ați arestuit, Maria ta. Tel, șef al oștirii? Nu. În locul lui Tel îl vreau pe colonelul Odobescu. Fraților! Maria Savodă Bibescu a semnat noua Constituție și lista noului guvern! Plecați, doamnă. Trebuie, Dumitru. Ai grijă de casă și fii cu ochii în patru. Am să te răsplătesc pentru credința ta. Bine, măcar spuneți-mi unde să vă găsesc dacă se va întâmpla ceva. Nu știu, Dumitru. Dacă va fi să mă întorc, am să mă întorc. Dacă nu... Dar o femeie singură în vâltoarea asta, poate că ar fi mai bine să așteptați. Nu e vreme de așteptat. Poate că între timp se vor mai liniști lucrurile. Poate că acolo unde mergeți e nevoie de un braț de bărbat. Ce poate face o femeie? O fi domnul. Anunță-ne imediat doamnei Rossetti. Da, îndată. Poftiți înăuntru. Am să o anunț pe doamna. Hai, draga mea, hai. Ce-am ajuns. Eu, Barbu Văleanu, să fac anticameră la fosta institutoare a copiilor colonelului Odobescu. Bibescu a fost slab. Altul locul lui ar fi poruncit să se tragă în desculți. Și atunci să fi văzut cum i-ar fi pus cu botul pe labe. Dar nu. Dumnealui a semnat blestemata lor de Constituție, după care a fugit. Și nici măcar nu ți-a spus că fugeam și noi odată cu el. Știi câte servicii nu i-ai făcut, și lui Bibescu și lui Vilara. Cu Cantacuzino, nou caimacam, te-ai luat în colț tot din cauza lui Bibescu. Stăm ascunși acum cu obloanele trase ca să nu ne omoare calicii. De nicăieri n-avem o veste. Și acum ce vrei să fac? Nu știu. Ce vrei să fac? Poate că ne-o servi institutoarea. Ți-ai găsit. Da, mă rog, să încercăm marea cu degetul. Ce? Uite, vezi cum se lasă așteptat, vezi? Parcă ar fi cel puțin regine. Doamna și domnul Văleanu. Sărut mânușițele, mult stimată doamnă Rossetti. Dă-mi voie să te îmbrățișez, draga mea. Vă rog să mă iertați că v-am făcut să așteptați atâta. Nu face nimic, nu face nimic. Cu ce vă pot fi de folos, domnule Văleanu? Scumpă doamnă, după cum știți, Bibescu a abdicat. Da, știu. De atunci a trecut o bună bucată de vreme și odată cu venirea guvernului provizoriu la putere am crezut că lucrurile se vor liniști, că viața va intra în firescul ei. Din nefericire, guvernul provizoriu a fost arestuit, dar spre fericirea noastră poporul l-a eliberat. Când soțul dumneavoastră a fost arestuit de către Bibescu și eu și Sofica aici de față, soția mea, am strigat plin de indignare. Vom sări în ajutorul bunului și dragului nostru prieten, domnul Rossetti. Exact, așa am spus. Dragă doamnă Rossetti, acum avem și noi nevoie de ajutorul dumneavoastră. Prietenește. Exact, așa ca între prieteni. V-ați mulțumit să strigați, dar n-ați sărit, domnule Văleanu. Da, vai de mine, dar ce era să mai facem odată ce Bibescu a fugit? Noi am avut cele mai frumoase intenții. Intenția nu slăboade pe nimeni din pușcărie. Doamnă, omul
e supus greșelii. Cu ce vă pot fi de folos? Dați-mi voie. Odată cu venirea la puterea lui Cantacuzino și intrarea în țara lui Fuad Efendi, trimisul sultanului, viața mea, a soției și a copilei mele nu mai este în siguranță. Se știe că am fost omul palatului, prieten cu Vilara și cu Aga Iancu Manuș. Tot nu înțeleg. Ce doriți de la mine? Dragă doamnă Rosetti, sunteți o femeie de inimă, o femeie mărinimoasă pe care noi o stimăm. Vă rog, prețuim. Fiți, vă rog, mai scurt. Da, mai scurt. Soțul dumneavoastră, stimatul și iubitul nostru prieten, domnul Rosetti, a făcut parte din deputațiunea care a fost în tabăra lui Fuad Efendi și știu că se bucură de o bună trecere. Dacă ne-ar lua sub aripa generoasă și protectoarea sa, căci, doamnă, dați-mi voi, în momentul de față, revoluționarii se pot năpusti asupra noastră neștiind că noi întotdeauna, ce drept pe ascuns, am fost de partea lor, dar împrejurări vitrege ne-au oprit să arătăm adevăratele noastre sentimente. Și să mai știți, doamnă, că pentru tot absolut ce dumneavoastră veți face pentru noi, noi vom ști ca să vă fim recunoscători. Domnule Văleanu, se vede treaba că nu sunteți la curent cu ultimele evenimente. Da, e adevărat, doamnă Rosetti. În ultima vreme am stat ascuns în casă cu obloanele trase. Am vrut să se pară să dăm impresia că suntem plecați. A fost arestuit și în mănăstirea Cotroceni. Cum? Arestuit? Vai de noi! Dar cum se poate una ca asta? Cum? Și pe cine au mai arestuit? Pe toți prietenii soțului meu. Însă au fost duși în căruțe până la Predeal și de acolo întorși înspre Giurgiu. În cazul acesta n-am făcut nimic, doamnă Rosetti. Ce ați vrut să faceți? Îmi pare rău, doamnă Rosetti. Știți, noi am fi fost recunoscători. Recunoscători? Sunt învățată cu astfel de recunoștințe cu care dumneavoastră, desigur că sunteți obișnuiți. Să plecăm. Da, să plecăm. Doamna Rosetti este foarte grăbită. Da, mă grăbesc pentru că s-ar putea ca din clipă în clipă să mă arestuiască și pe mine. Da. Atunci cu bine, doamnă Rosetti, cu bine. Cu bine, doamnă Rosetti. Hai, drag. Zăgazurile cerului, doamnă. Dar cum de va veni să plecați în puterea nopții de-a lungul Dunării? Că nu se vede la 2 pași. Și tare mă tem să nu dăm într-o groapă. Că de se rupe Osia, aci rămânem. Eu aș zice să ne înturnăm, ca să nu ne lăsăm oasele pe aci, doamnă. Nici nu mă gândesc. Merg înainte. Chiar de-aș ști că am să plătesc acest drum cu prețul vieții. Ți-am dat cât ai cerut. Nu știu ce va fi mai departe, dar eu trebuie să ajung. Îi primești mare, doamnă. De ne prind apele s-a terminat cu noi. Uite, și bietul copilaș din brațele dumneavoastră plânge de foame și de frig. Măcar de ne-ar ieși un bordei de român în cale. Le vom usca straiele și de se va putea vom pleca mai departe. Unde crezi, omule, că vei da peste un bordei când peste tot nu decât câmp și apă? Câmp și apă! Iată, doamnă, o luminiță, cât un sâmbur de prună. Poate că vom avea noroc. O, zmei, tati! Aici, bă! Oameni buni! Ce fel de oameni buni sunteți voi de umlați în puterea nopții pe malul Dunării? Deschide, omule, că sunt cu o femeie și cu un copilaș. Ne pătrunse ploaia până la oase. Intrați, dar. Seara bună, cinstiți gospodari. Seara bună, dar încotro. De departe. Amarnică ploaie. Hai, trageți-vă lângă foc și încălziți-vă. Dar de ce plânge copilul? E bolnav? Plânge de foame. Ce-i, băiat sau fetiță? Fetița. Apoi și noi avem un copil născut acum 2 luni de zile. Tu, muiere, ia fetița și dă-i piept că-i pocăltită de foame. Dați-mi fetița. Așa. Hai la mama să-ți dau lapte, să mai prind și tu ale puteri. Suge ca de frica morții, biata de ea. Dumneata, ești vizitiu? Ba, mă tocmi să o duc cu căruța de-a lungul Dunării. Aha. Chiar așa am zise, să o duc de-a lungul Dunării. Că de știam eu ce vreme mă prinde, mă lăsam pe gubaș. O avea bani la ea?
Păi, cine poate ști? Aici nu-i lucru curat. Muiere singură la miezul nopții pe malul Dunării, că doar n-a venit la plimbare. Eu cred că e fugită de teama Revoluției. Cine știe ce năcazuri avea biata femeie. M-a răzbit oboseala. Vasile, Da, mai doamne. stăm puțin și plecăm mai departe. Bine, doamne. Dumneavoastră, nu cumva ați zărit pe aici o ghimie turcească? Ba, o zări, stă proțăpită în mijlocul apei. Nu știi ce duce în ea? Îmi zise un român că duce pe ai noștri. Acu d-o fi așa, n-o fi, a mințit el, minț și eu. Omule, găsește-mi o barcă să mă ducă la ghimie. Dar apoi cine își pune mintea pe așa o vreme? Mi-au luat turcii bărbatul. Știu eu, doamnă, nu-și pune nimeni viața în primejdie pentru câteva parale acolo. Că turcii, îndată ce simțesc că se apropie careva, prind a da cu puștele. Omule, plătesc 3 galbeni. Hai, fă-mi binele ăsta. De, doamnă, am și eu copil și muiere și dacă rămân singur, cine îi ajută? 3 galbeni zisești? 3. Așteaptă aici până scot barca din stufăriș. Bă, Vasile, vino cu mine de mă ajută. Femeie, n-ai să împinzi o țoală sau un cojoc mai vechi, că uite s-a lăsat frigul și nu mi-e de mine, dar mă tem să-mi se îmbolnăvească fata. Am un cojoc și o fustă groasă de lână. Îmbracă fusta și pe fetiță învelește un cojoc. Numai de nu ne-am răsturnat cu valurile astea blestemate. Iată că se sărește ghimia. Doamnă, dacă ne oprește turcul, răspunde dumneata, eu mă tem. Dar nu-mi plăti răz după cum ne fuse vorba. Așteaptă-mă, trebuie să mă duci înapoi la mal. Hai! Cine-i? Oameni buni, Nu venim aproape că trag. dacă ai puțină inimă, lasă-mă să văd pe prinși români. Nu este voiere. Avem hârtie de la măritul pașe? Vedem. Nu avem hârtie, nu vedem. Sunt cu copilul. Îndură-te și lasă-mă să-mi văd bărbatul. Ia 2 galbeni și am să vă rog pentru sănătatea dumitale. Membre, dacă prindem la mine. Să-l văd mai câteva clipe. Că cine știe. Urcă. Ține copilul și leagă-l ca să nu plângă. Dar cum cheamă la el? Libertate. Ama, bine mai șade lui Iusuf să legene libertatea. Ha, venim după mine, bre. Cum cheamă pe omul tău? Rosetti. Nu stam mult, femeie. Nu stam mult că nenorocești la mine. Care dintre voi este Rosetti? Eu. Căutam la tine, femeia ta. Maria, tu aici? Și cu Libii? Cum de-ați izbutit, doamnă? Nu avem prea mult timp la dispoziție, domnule Golescu. Costache, ține fetița. Așa. Ea e pașaportul meu de liberă trecere. Știți cumva încotro vă duce? Mai întâi la Orșova, mai departe nu știm. Va trebui să scăpați din această ghimie blestemată. Iată ce am să fac. Eu am să pornesc către Orșova și am să chem în ajutor pe țăranii din satele apropiate. În momentul în care ghimia va ancora la mal, am să ridic fetița în sus. Ăsta va fi semnul că totul e pregătit ca să puteți sări pe uscat. Acolo o să fie oamenii strânși de mine. Maria, îți dai seama la ce te expui? Nu am timp să mă gândesc și la asta acum. Doamnă, spuneți-le oamenilor că nu le cerem decât credință, inimă și răbdare în numele libertății României. Și mai spuneți-le să nu se lase provocați, că-și dușmanele întind tot felul de curs. Am să fac întocmai, domnule Bălcescu. Acum va trebui să plec. Aveți grijă unul de altul. Maria. Sărută-ți fetița, Costache. Și ai încredere în Maria ta. Haidem, bre, haidem. Luam copilul, luam rămas buși, hai, plecam. Vasile, mână cât poți de repede spre Orșova. Mei, tate, L-ați găsit pe domnul dumneavoastră, doamnă? L-am găsit. Spune-mi ce fel de oameni sunt cei de pe lângă Orșova. Oameni de treabă. Dar de ce întrebați? Vreau să ridic satele din jur, că atunci când va trece ghimia la mal, să-i pot scăpa pe cei prinși.
Grea treabă, Doamne. Dar dacă să ai noștri, trebuie să-i scăpăm din ghearele dușmanului. Dar cum am să le pot da de veste că am nevoie de ajutorul lor? Apoi, eu dau fuga la întâi acasă și spun gospodarului unde să vină. Românul va da de veste vecinului și așa, din om în om, se adună cât ai scăpărat din amnar. Și de se vor strânge cu topoare și coase, gândesc că dușmanii nu or sta împotrivă, că nu poate fi o oaste întreagă pe ghimia lor, nu? Și până să vină ajutoarele, mai trece o zi, dacă nu mai mult. Iată că se apropie ghimia. Ascundeți-vă pe după case, pentru a nu fi săriți. Frate Rosetti, iată-o pe doamna cu fetița în brațe. Sunt singure. Dacă Mariana a izbutit să strângă oamenii, totul e pierdut. Și ghimia a aruncat ancora. Probabil că ne vor duce la Constantinopole, acolo o să ne închidă. Privește, frate Rosetti. Maria a ridicat fata deasupra capului. E semnalul. Libii, privește-ți, părintele! Acum! Acum! Uite, Golescule, s-au adună țăranii! Sunt mulți! Ah, Marie, Marie, în ce chip îți voi putea mulțumi vreodată? Aici! Veniți în mijlocul românilor! Dați-ne prinții! Veniți să-i luați! Dacă nu-i dați, vă pușcăm pe toți! Să te pușca, dar nici voi nu vă veți întoarce acasă vreodată! Ce facem, efendime? Sunt mulți președinți, sunt mulți, nu putem face față. Ia urii mă cerăresc! Înapoi pe ghimie! Aprigă femeie mai sunteți. Câteodată mi se părea că aduceți culeoaica ce-și apără puii. Dar să nu vă fie cu supărare. Eu nu vă întrebai cum vă zice, deși merserăm împreună atâta drum. Să știu și eu pe cine dusei în căruța mea. Maria, îmi zice omule. Maria lui Rosetti.